L-am rugat pe Mircea. I-am zis: Mircea, zivește odată fereastra asta. Aici nu stă nimeni. Haide, umple-o cu mortar și cărămizi, altfel într-o zi o să mor. Să mă smulgă iar afară. Nu o să pot sta tot timpul ghemuit sub ea. Dar Mircea a zis: vai. Și lumea a zis: vai. Am zis: vai. A zis: de mult voiam să-ți împrumut ceainicul ăsta. Să ți-l așez pe cap când treci dintr-o încăpere în alta. Are să fie coiful tău strălucitor în bătaia nopții. Și ia și bățul cu care predau eu Spania la geografie. Are să fie sulița ta glorioasă. Ridică-te și-ți pornește împotriva. Împlântă-ți până la sânge bocancii un pântecul calului nostru de lemn. Coboară în grănada căzii noastre de baie. Toboară fluturile de pe lampă. El este monstru ce ne pradă încăperea. Și soarele din toaletă. În bucătărie e Cordova. S-au aciuiat în ea șoareci îndoielii. Haide! Haide! Răpune îndoiala. Am trăit cu ei prea multă vreme ca să mai știm cine pe cine vânează. Și în hainele noastre noi nu mai suntem noi. Ele singure flutură disperate. Haide! Repede-te înspre la mancea hainelor noastre. Împlântă-ți sulița prin ele și scapă-le de noi. Ești singurul care a trăit toată viața în Spania acestei încăperi. Numai tu știi cum să-i...